Facem o probă să dau drumul la înregistrare acum să vedeți cum se opresc ventilatoarele. Deci acum a început înregistrarea și s-au oprit ventilatoarele. Foarte ciudată treaba, pentru că ea acum se încălzește când am pornit să înregistrăm în 8K, pentru că e o rezoluție foarte mare. Da. Opresc și acum pornește iar avionul. Candao 8K 360. Așa arată această cameră. Deci după specificații ar trebui să fie wow această cameră, dar am avut o lună de zile și vreau să vă spun părerea mea despre ea. Înainte să o pornim să ne uităm puțin la ea, dacă ne uităm la mufele astea două putem să ne dăm seama ce variantă este. Pentru că, dacă ne uităm bine pe internet, este Candao 8K Enterprise, care este 1500 de euro. Deci e foarte scumpă. Dar mai avem Candao 8K Pocket, care este 450 de euro. Deci o diferență foarte mare de preț. Uitați cum arată aici și cum arată aici. Deci asta este aia la 1500. Teoretic din pozele astea nici nu ne dăm seama, pentru că tot la fel are USB-C, jack. Dar am găsit pe alt site, de exemplu aici, dacă mărim puțin poza, vom observa că aici are o mufă de LAN. Deci și ecranul este mai mic și arată altfel. Asta e Enterprise, care practic aici e bine, peste 2000 de euro. Dar ca idee, seamănă foarte mult, așa că trebuie să aveți grijă ce cameră este. Pentru că jos aici, unde ne scrie modelul, nu ne scrie exact de care este. Scrie decât Candao QCam 8K. Dar asta este varianta Pocket. 100%, pentru că așa avem USB-C-ul aici. Înainte să o pornim să ne uităm puțin la cameră. Deci avem aici un USB-C și un jack pentru microfon. Avem un șurub jos aici, cu modelul camerei care scrie decât Candao QCam 8K. Avem 3 butoane în față, un ecran cu touch, destul de mare, și cameră față-spate. Deci cam așa arată camera. Aici avem slotul microSD. Haideți să pornim camera să vă arăt ceva ciudat din prima la ea. Deci când pornim camera, pornesc ventilatoarele și se aud destul de tare. Și e ciudat când pornim înregistrarea, se opresc ventilatoarele. Cu toate că ar trebui să fie invers, că atunci se încălzește camera când e pornită. Haideți să o pornim. Țin apăsat pe butonul ăsta de mod ca să o pornesc. Deci când este camera pornită, așa se aud ventilatoarele, dar noi când începem să înregistrăm, se opresc ventilatoarele. Facem o probă să dau drumul la înregistrare acum să vedeți cum se opresc ventilatoarele. Deci acum a început înregistrarea și s-au oprit ventilatoarele. Foarte ciudată treaba, pentru că ea acum se încălzește când am pornit să înregistrăm în 8K, pentru că e o rezoluție foarte mare. Da. Opresc și acum pornește iar avionul. Și avem așa, 8K 30 fps 10 bit. Ar trebui să fie o rezoluție extraordinară. Vedeți, la rezoluție aici avem 8K 30 fps, 4K 120 fps. Enorm de mult. Să vă arăt cum arată meniul. Dacă dăm din stânga în dreapta, vedem ce am filmat. Dacă dăm din dreapta în stânga, ne arată setările. Adică dacă intrăm pe foto, pe video, timelapse, putem să facem cu ea DNG8, care este un mod foto mai performant, Super HDR. Și dacă dăm de sus în jos, avem aici setări, Wi-Fi, deci se conectează la telefon camera. Să vă arăt și aplicația. Deci cam așa arată aplicația. Aici ce vedem noi sunt niște imagini incredibile. Deci față de ce mi-a ieșit mie și în sport, și în manual, și pe automat, filmările nu arată deloc așa. Adică aici arată incredibile imaginile. Aici seamănă cu Insta360 X3, adică cu ultimul de la Insta. Deci la cum arată aici imaginile. Ne arată aici ce putem să facem cu ea. Ia să ne conectăm la cameră. Gata, ne-am conectat la cameră.
Deci și aplicația se mișcă destul de bine. E mișto că putem să pornim din telefon filmarea, să o oprim. Așa e foarte interesantă, dar foarte slabă mi se pare calitatea video. Într-adevăr, e cameră 360. Aici la albume ne arată ce avem în ea. Deci asta este în ea. Și putem să-l copiem în telefon, cum ar veni. Ca să putem să edităm pe telefon. Da, cam așa arată aplicația. Tutorialele la fel, ne arată niște tutoriale pe aici care arată wow. Poți să faci vlog cu ea, dar nicio șansă. Calitatea imaginii e mult prea slabă pentru vlog. Da, asta a fost aplicația. Hai să revenim la cameră să vă arăt pe aici în meniu mai multe. Avem setări. Anti-flicker, 50 de Hz pentru că noi suntem în Europa. Color depth, 10 bit. Avem 10 bit, 8 bit. Dar acești bits, v-am spus, nu-i văd unde sunt. Sport mod, 50, 100, bănuiesc că ăștia sunt FPS-urile. Wireless-ul, 5G, 2,4G, deci are 5G wireless. Teoretic trebuia să fie tare rău de tot. USB-ul, control sau disc dacă conectat la calculator. Spațiu, poate să copie ori în card, ori în memoria internă. Am ales memoria internă și după aia când se umple, pune și pe card. Mai bine pentru că e rezoluție foarte mare. Aici dacă vrem să o calibrăm, data și timpul, reset și așa. Deci cam așa arată setările. Și la rezoluție nu avem prea mare, deci 8K sau 4K putem să filmăm cu ea. Așa, dacă dăm de jos în sus, asta este. Aici schimbăm pe moduri, manual. Vedeți, alegem ISO, cât vrem să fie ISO. Și shutter speed-ul. Asta a dat-o EV, unde e manualul. Shutter speed-ul. Vedeți, cât mărim viteza, cu atât se întunecă. Oricum e interesant cum se aude. Deci toată ziua bâzie, dacă o ținem pornită. Și la teste am văzut că filmează o oră, ceea ce e foarte bine pentru 8K, pentru 360 să filmeze o oră. Bateria am înțeles că are 3000, destul de mare bateria. 3000. Ecranul văd că se mișcă bine. Deci ecranul merge bine, e mare. Dar nu sunt încântat de rezoluție, de calitatea imaginii. V-am spus, vă las link-uri să vă uitați singuri. Nu sunt așa de mulțumit de cum se vede imaginea. Și foarte ciudat mi se pare treaba cu ventilatoarele. Și altă chestie care am văzut-o ciudată. Ia să o opresc să nu mai bâzie. S-a oprit. Ce mi se pare iar foarte ciudat. Deci aici e total diferit. Acum s-a încălzit camera. Deci când m-am jucat eu pe ea acum, camera este caldă. În schimb, am filmat 20 de minute cu ea și camera era rece. Am filmat 8K 20 de minute și camera era rece. Aproximativ 20 de giga, parcă a făcut atunci filmarea. Și am pus mâna pe cameră, era rece. Acum, de exemplu, cât am stat noi pe ea 5 minute, camera s-a încălzit. Deci probabil de aia ventilatoarele alea mai mult se încinge când stă pe loc. Adică când stă așa în meniu. Au pornit iar ventilatoarele și acum camera ca și cum acum lucrează foarte mult. Bine, aia oricum e în preview de 8K, adică în preview cum ar veni 360, putem să ne uităm stânga-dreapta. Aplicația asta QCam o găsiți în magazin Play, deci e oficială de la ei, totul este ok. Aplicația pe telefon mi se pare interesantă, se fac setările ușor, poți să faci totul pe telefon, adică să editezi, să exporti, să pui direct pe YouTube din telefon. Asta e interesant. Să vă arăt și aplicația pe calculator, că are și pe calculator aplicație. Așa arată aplicația QCam Studio. O găsiți pe site-ul Candao oficial. Dacă intrăm pe Candao, la suport la această cameră, o găsim aici camera QCam 8K. Dăm în jos și avem aici, vedeți, QCam App, asta e pentru telefon. Și mai jos QCam Studio pentru calculator. Așa arată aplicația, asta este tot cum ar veni. Adică e foarte simplă. Aici trebuie să importăm fișierele filmate 360 cu ea. O să import unul aici să vedeți cum arată. Apropo, dacă e fișierul mare, dăm single import ca să ne pună pe bucăți sau merge import
să ne le pună pe toate. De exemplu, dacă am filmat 10 minute, ea face bucățele de câte 2 minute, cum ar veni, și avem mai multe filmulețe. Vedeți că e 0, 1, 2, 3, 4, 5. Îi dau merge, cum ar veni, să le bage pe toate, să am direct un clip. Și așa arată aplicația. Asta e tot, nu avem cum să modificăm audio, text, nimic pe aici. Ce am observat eu? Deci de aici putem să o trecem în 360, adică așa arată imaginea, așa pornește și pe YouTube imaginea. Dar în schimb de aici, dacă băgăm minus 180 și dau Enter, acum mă dă în față, cum ar veni. Deci așa rămâne filmarea, cum ar veni. Când pornește filmarea direct în față. Vedeți? Dacă lăsam aici 0, mergeam cu spatele, cum ar veni. Destul de ciudat. Bun. Și de exemplu aici putem doar să tăiem. Să zicem că vreau să plece filmulețul cum pleacă mie de aici. Pleacă prea greu. Aici când vreau să plec, vedeți? Dau aici în stânga pe această căsuță, această bară și îmi tai filmulețul de aici. Și la sfârșit la fel. Pot să tai la sfârșit unde vreau să tai videoclipul. Camera se întoarce, bineînțeles, dar oricum pe YouTube rămâne fixă. Dacă dăm aici Horizon Steady. Îi dau Horizon Steady. Și de exemplu vreau să rămână până aici videoclipul. Îi dau bara din dreapta. Așa putem să decupăm videoclipurile 360 ca să nu încărcăm prea mult pe YouTube. Bun, deci avem aici clipul. Așa putem să-l vedem. Aici la Stitch Mode las pe normal. La stabilizare neapărat Horizon Steady ca să avem imaginea din față. Bun. Și aici la proces am văzut că arată mai bine dacă dăm de fridge și color correction. Bun. Asta e prima etapă la aplicația asta pe calculator. Și dacă vrem să exportăm videoclipul 360 direct ca să putem să-l postăm pe YouTube, deci aici să avem 360, ok, nu așa. Dacă arată așa nu e ok. Să arate așa, 360. Îi dăm aici pe iconul asta din dreapta jos. Aici ne dă rezoluția, care este o rezoluție de 8K pe hârtie. Aici H256, 265 este ok. Bitrate to height e ok. Dacă vrem să punem un nume, test 1. Director, dacă vrem să punem unde să scoată fișierele, mi-am ales aici un folder și dau export. Aici o să ne apară cât timp durează până face exportul. Dar ca idee pe YouTube, într-adevăr este 360 de grade videoclipul. Vedeți? Și cam așa arată imaginea. La rezoluție am văzut că avem 4K practic, cu toate că la unele am văzut că le-a făcut YouTube 8K. De exemplu, am alt clip la care apare deja aici 8K. La unele YouTube le-a procesat 4K, la unele 8K. Aceleași clipuri, că eu le-am filmat în aceeași zi cu aceeași cameră, același proces l-am folosit. Deci, teoretic, 4K, 8K ar trebui să fie imaginea. Și cam așa arată filma cu ea. Nu sunt deloc mulțumit de calitatea imaginii. Uitați cum se vede semnul. Numărul la mașină nici nu putem să-l distingem. Cam așa arată imaginea. Mașina așa în jos, văd că se vede frumos aici aproape. La distanță mi se pare problemă. Vedeți? Deci la distanță mi se pare problemă. Dar aproape filmează bine. Adică aici, zona asta, botul mașinii, se vede ok. Restul nu prea. Așa că sfatul meu, nu vă luați tot timpul după specificații, pentru că asta sună wow. Deci 8K, 10 bit, aplicație pe telefon wireless care merge foarte bine. Totul sună incredibil la prima vedere, dar nu e o cameră strălucită. Asta este review-ul meu. Mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul video. V-am lăsat.